Doamne ajută și bine ați revenit pe acest canal, deoarece în materialul precedent am vorbit despre modul în care păcatul a reușit să deturneze ținta dorinței umane, care era Dumnezeu și nu lumea aceasta sau noi înșine. În acest material voi încerca să aduc câteva completări pentru a înțelege cât mai bine ce se întâmplă cu noi atunci când alegem să trăim fără Dumnezeu, să trăim departe de El sau în uitare de El. Aceste noțiuni duhovnicești consider că trebuie să fie știute pentru a conștientiza îndepărtarea noastră de Dumnezeu și modul în care păcatul ne-a afectat natura noastră, pentru a ne ridica duhovnicește din starea aceasta de păcat și pentru a putea redobândi sfințenia și viața veșnică, care este și scopul vieții noastre. Pentru început, trebuie să reținem că o primă consecință a căderii în păcat și a pierderii harului Duhului Sfânt a fost aceea că în sufletul omenesc iubirea datorată numai lui Dumnezeu s-a împărțit, în sensul că și-a schimbat direcția sau ținta. Înainte de căderea în păcat, la primul om de pe pământ, adică la Adam, care nu era afectată de boala păcatului, puterea doritoare sau dorința era în întregime îndreptată spre Dumnezeu. Abia după căderea în păcat, omul și-a abătut dorința de la Dumnezeu spre lucrurile care cad sub simțuri, adică văz, auz, pipăit, gust, miros, iar sufletul lui s-a împrăștiat, s-a risipit, s-a divizat, asemenea unei oglinzi care s-a spart în mii de bucățele. Păcatul a făcut ca omul să nu mai fie atras de comuniunea cu Dumnezeu și de dulceața harului Duhului Sfânt, ci de toate lucrurile amărgitoare din lumea aceasta, risipindu-și sufletul în acestea. Sfinții părinți ne învață că diavolul a contribuit la această cădere a omului din starea de har și de comuniune cu Dumnezeu. El, fiind vrăjmașul omului, a reușit să schimbe gândul și dorința acestuia, făcându-l să nu mai asculte de Dumnezeu. Și așa a ajuns omul, îndemnat de cel rău, să dorească fructul interzis, de care Dumnezeu i-a poruncit să nu se atingă, pentru că în ziua în care va mânca, va muri. Și de atunci a început istoria dramatică a acestei lumi. Mai departe, același lucru îl face diavolul cu fiecare dintre noi, în sensul că ne îndeamnă de a mânca din fructul interzis și de a nu mai asculta de Dumnezeu. De aceea noi trebuie să fim cu mare luare aminte, să ascultăm de preoții bisericii și să nu ne lăsăm înșelați de toate amăgirile din această lume, de frumusețea lor aparentă, de vraja lor, pentru că ele au această putere de a-l cuceri pe om și de a-l face să-și concentreze întreaga energie, întreaga viață doar asupra lor, fără să se mai gândească la Dumnezeu și fără să se mai îngrijească de partea nevăzută a Lui, adică de sufletul nemuritor, care este cu mult mai de preț decât trupul muritor. Sfinții părinți ne învață în legătură cu dorința că se află într-o permanentă mișcare și că nu se poate îndrepta în același timp și spre Dumnezeu și spre lumea materială. Adică nu poți iubi și lumea și pe Dumnezeu în același timp, cum a spus însuși Hristos, că nimeni nu poate să slujească la doi domni, căci sau pe unul îl va urâ și pe celălalt îl va iubi, sau de unul se va lipi și pe celălalt îl va disprețui. Adică atunci când nu iubești pe Dumnezeu, automat iubești lumea. Și Sfântul Apostol Pavel spune în acest sens că trupul poftește împotriva Duhului, iar Duhul împotriva trupului, căci acestea se împotrivesc unul altuia,
ca să nu faceți cele ce ați voi. Este foarte important să înțelegem că grija de lume sau de trup duce neapărat la uitarea de Dumnezeu. Noi trebuie să ne folosim de lume numai în măsura în care aceasta ne ajută la mântuire. În rest, cu cât omul dorește sau iubește și se îngrijește mai mult de cele ale lumii, de cele ale trupului, cu atât mai puțin îl dorește și îl iubește pe Dumnezeu. De exemplu, atunci când în sufletul nostru simțim că dragostea de Hristos este mai slabă ca și intensitate, înseamnă că ne-am irosit toată puterea dragostei noastre în dragostea de cele lumești și așa apare și sentimentul de neîmplinire sau de gol interior. Aceasta este o lege duhovnicească, adică cel care nu își îndreaptă toată dorirea sa spre Dumnezeu, automat va iubi lumea. Cum spune și Sfântul Maxim Mărturisitorul, că la cel care nu știe să umble pe calea duhovnicească, toată preocuparea lui se mișcă numai în jurul trupului. Și Sfântul Apostol Pavel, când afirmă la un moment dat în Duhul să umblați și să nu împliniți pofta trupului, el de fapt vrea să ne spună să nu ne risipim în cele materiale, să nu umblăm după ceea ce poftește trupul, după pofta trupului, ci să avem toată dorința, adică toată energia sufletului, ațintită spre iubirea sinceră a lui Dumnezeu. O altă consecință a îndepărtării omului de Dumnezeu este că păcatul îl face să trăiască într-o lume pe dos, în care valorile sunt răsturnate, sunt inversate, în care lucrurile și-au pierdut ordinea sau adevăratele proporții. Adică el nu mai știe ce este bine, ce este rău și ajunge să privească totul cu relativism. Ajunge să spună că toate religiile sunt bune sau că nu există Dumnezeu, pentru că omul căzut în păcat se raportează strict la lumea aceasta văzută, iar dacă afirmă că există Dumnezeu, este doar un concept, o idee, într-un plan îndepărtat, secundar, nici într-un caz nu îl caută cu dor sau cu tânjire. Mai mult decât atât, omul ajunge, datorită păcatului, să privească cu teamă, cu frică și cu neîncredere cele duhovnicești, cele ale lui Dumnezeu, adică biserica, rugăciunea, pe care le respinge. Omul căzut în păcat ajunge să își facă din lumea aceasta și din lucrurile din ea un idol pe care îl așează în locul lui Dumnezeu. El schimbă raportul Dumnezeu-lume în sensul că pune creatul sau materia mai presus de Dumnezeu, de Creator, socotind trupul mai important decât sufletul. Iar unii au ajuns chiar să creadă, să socotească zidirea văzută, lumea aceasta drept Dumnezeu, îndumnezeindu-o. Probabil și datorită faptului că ea e necesară pentru susținerea biologică a noastră, a trupului. Pentru că păcatul orbește sufletul omenesc și automat el nu mai vede decât latura văzută a vieții, pe cea nevăzută ajungând să o nege. Iar dacă omul nu-L mai are în vedere pe Dumnezeu și nu-L mai așează pe primul loc, îl ignoră, bineînțeles că automat propria sa plăcere devine prioritară, iar de acum singura lui lege este pofta, nu legea lui Dumnezeu. Asta ar fi o altă consecință. În materiale precedente am spus că Dumnezeu a creat fiecare lucru sau ființă cu o rațiune de a fi. El nu a creat nimic la întâmplare. Omul căzut în păcat nu mai sesizează aceste rațiuni, lumea și oamenii devin pentru el
simple mijloace de satisfacere a patimilor lui. De asemenea, pierzând reperele și având dorința pervertită, omul căzut caută într-o direcție greșită binele propriu și binele în general și definește binele în mod constant greșit. Dacă ar fi iubit pe Dumnezeu, atunci cu siguranță ar fi slujit adevăratului bine și pe toate le-ar fi judecat numai în funcție de Dumnezeu, fără a se vătăma pe sine sau pe ceilalți trupește și sufletește. Ar fi respins tot ceea ce este rău, dar prin păcat, el părăsește binele absolut care este Hristos Dumnezeu. Asta ar fi o altă consecință. O altă consecință pe care omul o îndură după cădere este aceea că omul cade în întristare. Mă refer aici la suferința psihică și morală care capătă forma tristeții. Tristețea vine din aceea că obiectul dorinței, precum și plăcerea care vine de la el, nu sunt pe măsura puterii de a dori a omului și a bucuriei care îi era menită. Pentru că dorința a fost sădită în om ca să-L dorească pe Dumnezeu și să se bucure de El. Funcția de a dori și de a iubi pe Dumnezeu nu a căzut odată cu omul. Adică omul are în continuare nevoie de Dumnezeu pentru a se împlini din punct de vedere sufletește. Doar că prin cădere, omul ajunge să-și schimbe direcția și astfel sfârșește în întristare. În termen modern, am putea să-i spunem insatisfacție. Pentru că în afara lui Dumnezeu, niciodată, dar niciodată, omul nu își va putea stinge dorința și nu se va putea bucura veșnic, autentic. Pentru că natura omului este nemărginită, iar sufletul omului este atât de mare și golul lăsat de pierderea harului Duhului Sfânt este atât de mare, încât nimic din această lume, care este mărginită, nu este în măsură să sature sau să umple dorul omului după Dumnezeu. La acest lucru se referea Domnul când a spus femeii samarinence: oricine va bea din această apă va înseta din nou, dar cel ce va bea din apa pe care eu îi voi da, acela nu va înseta în veac. A fi departe de Dumnezeu, a fi în uitare de Dumnezeu, înseamnă pentru om o veșnică nefericire și suferință, pentru că el este pururea dezamăgit de lucrurile acestei lumi, chiar și după împlinirea dorințelor sale, adică simte puțină bucurie, dar care apoi trece, rămânând mereu cu un gol în adâncul ființei sale. Iar dacă nu află pe Dumnezeu, el trece de la un lucru la altul, fără a ajunge vreodată la capătul căutării sale. Așadar, când simțim în noi acest gol interior, să alergăm direct la țintă. Să știm că acest gol este absența lui Dumnezeu din sufletul nostru, absența harului Duhului Sfânt, pe care noi l-am pierdut la căderea lui Adam, și că numai Dumnezeu poate umple acest gol. Dar dacă vom alerga din plăcere în plăcere, din distracție în distracție pentru a evita plictiseala și tristețea sufletească, nu vom ajunge nicăieri, pentru că pentru a ieși din acest cerc vicios, avem nevoie, cum am spus, de dobândirea harului Duhului Sfânt, prin rugăciune, prin mers la Sfânta Liturghie și prin viață curată, sub îndrumarea unui duhovnic, bineînțeles. În încheiere, să înțelegem că orice încercare a omului de a-și afla fericirea în afara lui Dumnezeu este sortită eșecului, fiindcă este cu neputință de împlinit. De asemenea, trebuie să conștientizăm că plăcerea este de scurtă durată și trecătoare, așa cum sunt toate cele materiale. În schimb, cele duhovnicești, cele ale lui Dumnezeu, nu sunt așa, pentru că ele provin de la Dumnezeu. De aceea
îi și oferă omului siguranță și stabilitate sufletească, noi avem nevoie să ne îmbogățim în harul Duhului Sfânt, nu în cele materiale, pentru că prin Duhul Sfânt vom avea viață veșnică. Din păcate, nu mulți înțeleg aceasta. Dumnezeu să ne ierte, să ne ajute și să ne lumineze pe toți să trăim înțelept. Vă doresc să aveți parte de multe bucurii duhovnicești. La revedere!